Greșeala de a-ți chema persoana iubită înapoi după ce o relație s-a rupt. Știu că este greu să lași persoana respectivă să plece din viața ta, dar dacă iubești cu adevărat un om, îl vei lăsa să fie fericit. Și de fiecare dată când tu te gândești la persoana aia și vrei să se întoarcă în viața ta, exact asta, nu-i dai voie să treacă mai departe, să aibă pe altcineva, să iubească din nou, să-i fie bine într-o relație cu o altă persoană. Este foarte greu să renunțăm la chestia asta. Și totuși e dovada supremă de dragoste. Pot să te iubesc de la distanță și pot să mă bucur cu adevărat pentru tine că ți-ai găsit fericirea și liniștea în brațele altcuiva, nu în ale mele. Gândiți-vă bine când mai faceți treaba asta.